Ei, bună ziua și bine v-am găsit pe acest canal, Porumbei Voiajori. Astăzi am venit puțin la porumbei, n-am mai postat de mult și am spus să fac un videoclip. Astăzi, fraților, o să vă arăt pe porumbei mai de aproape. Uitați-i! Uitați! O să revenim. Am prins un porumbel, uitați. Uitați. Să-i dăm drumul. Am mai prins un roșu, uitați. Vedem la drumul. O să prindem încă un roșu, uitați, un roșu foarte frumos. Îi dăm drumul. Încerc să-i prind perechea. I-am prins perechea, uitați. Perechea la roșu care vi l-am arătat a doilea. Uitați. Un roșu foarte frumos și acesta. Îi dăm drumul. Uitați, bă. Am prins un alb. Uitați. N-a scăpat. Nu, asta e tot roșul acela. Am prins un negru. Uitați. Nu o să prezint toți porumbei pentru că îți plecați în cușcața aia. Uitați să vi arăt. Îți plecați acolo. Următorul videoclip cu porumbei o să fie când le dau rană și o să fie negrul acela mănâncă din mână. Vă rog să vă abonați la canal dacă nu sunteți abonați, să vă strângem câte mai multe like-uri. Uitați, porumbei toți. Uitați. Avem aici și puiul, nu e chiar pui, îl țin separat în cușcă. Vi l-am mai arătat, uitați. Și pe el. Să vă mai prezint cușca din mare. Uitați, asta e toată cușca mea. Uitați. O să las puțin și mă duc să le aduc niște, adică nu, am aici niște porumb. Uitați. Uitați să văd dacă îl pot. Așa. Dacă vreți să fac videoclip cum mănâncă negrul acela din mână,
să strângem câte mai multe like-uri, să-mi scrieți în comentarii ce videoclipuri să mai fac cu porumbeii. Uitați. Așa. Uitați.